Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip pentru următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Ok, a început citirea. Văd aici o senzație de oboseală. 2 de bâte, turnul, magicianul. Ok, luna. Aici de mult timp parcă este o ceartă, parcă este o oboseală, poate o problemă de sănătate a cuiva, niște minciuni, niște lucruri care sunt ascunse. Este o persoană aici care fie profită de o poziție în care se află, fie este vorba despre o persoană care, nu știu, a mințit, a trădat, a înșelat, au ieșit secrete la suprafață, parcă este o situație care pur și simplu nu se mai termină pentru unii dintre voi. Da? Acum cu doiul ăsta de bâte parcă e pe pauză toată povestea sau poate cine știe s-a finalizat ceva. Da? Poate ai avut o perioadă mai aglomerată, poate nu ai dormit bine. Avem aici 10 de bâte, ceea ce înseamnă că, uite, văd o persoană care a obosit, exact ce spuneam. Văd o persoană care simte efectiv că nu mai poate. Poate este o perioadă în care ai mai multe lucruri de rezolvat în plan personal sau poate este o perioadă în care ai foarte multe activități de făcut. Poate să fie și o prietenie care se îndreaptă spre epuizare, pentru că simt aici multă epuizare. Ce urmează? Cavalerul de monede. Da, un drum la cumpărături, să știi că te-ar ajuta foarte mult. De asemenea, văd aici o discuție pe care o vei avea cu un prieten sau cu o persoană apropiată ție. Văd pe cineva care vrea să-ți facă o ofertă, vrea să-ți facă o propunere legată de bani, legată de partea materială. Că e ca și cum îți vine cineva în vizită cu ceva în mână. Da? Pentru alții simt foarte puternic aici faptul că urmează o întâlnire cu un prieten sau urmează să vină cineva care să-ți sară în ajutor. Hai să vedem despre ce este vorba cu 10-le ăsta de bâte. Totuși eu văd că lucrurile se mai stabilizează. 10 de bâte. Cavalerul de spade. Da, unii e ca și cum, nu știu, ați trecut printr-o perioadă de ceartă, de oboseală, de agitație. Marea preoteasă, justiția, nu știu, e ca și cum te-ai tot contrazis aici cu cineva, că eu am dreptate, ba tu ai dreptate. Unii poate aveți de rezolvat niște lucruri importante legate de acte. Lucrurile astea țin de viața privată, deci fie este ceva legat de partenerul tău, de casa ta, de familia ta, însă pentru alții văd foarte clar aici niște secrete care au ieșit la suprafață. Sau niște secrete pe care cineva în continuare le ascunde și nu vrea să le recunoască. Tare ciudat. În fine, pentru că uite, văd aici că intuiția ta îți spune un anumit lucru, îți spune ceva anume. Hai să vedem cavalerul de monede, ce vrea să zică. Pajul de bâte. Uite, tu aici privești o veste bună, poate chiar apare o întâlnire cu un prieten sau poate, nu știu, îți vine un pachet, îți vine un colet, da, cu cavalerul ăsta de monede. Ceva care te bucură și te bucuri ca un copil. Ce mai văd aici este o legătură cu un suflet pereche sau o legătură cu o persoană mai tânără, în viitorul foarte apropiat. Da? Moartea, o legătură cu un scorpion. Deci aici se pare că în viitorul apropiat cineva începe să acționeze diferit față de cum a făcut-o până acum. Este o întâlnire aici care ție îți dă putere. Da? Pentru alții văd că e ca și cum vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru, citiți ceva pentru sufletul vostru. Avem și Marele Preot.
te întâlnești cu o persoană mai tânără, energică, plină de viață. Și avem 9 de cupe, cavalerul de bâte. Uite câtă bucurie văd eu aici. Foarte multă bucurie. Te bucuri ca un copil. Doar că este și un rege de spade aici care stă la pândă. Da, care stă la pândă. Hai să vedem, profesional sau financiar, avem pajul de bâte. Da, poate bucuria asta a ta sufletească, poate are legătură și cu banii sau cu zona profesională. Pentru că avem acest paj de bâte care înseamnă niște vești bune pe care tu le primești în legătură cu banii, în legătură cu munca. Poate îți descoperi o pasiune sau urmează să faci ceva ce îți place foarte mult. Apoi avem 5 de monede. Ok, există o senzație de singurătate aici, de abandon. Poate unii, nu știu, vă apucați și faceți o activitate care vă place foarte mult și vă abandonați ce mai aveți de făcut. Da? Ce mai văd aici pentru tine este poate o problemă de sănătate a cuiva care poate să apară. Sau o problemă financiară. Hai să vedem pajul de bâte. Opt de bâte, uite, multă pasiune, multă energie pe care o ai aici și pe care tu o depui undeva anume. Pentru unii văd clar că primiți o veste bună legată de ceva ce vă place vouă. Ia să mai vedem o carte. 8 de bâte, deci avem multă comunicare în acest moment, multe discuții frumoase și o veste bună văd aici în legătură cu o pasiune pe care o ai. Nu știu, poate mergi să-ți cumperi ceva pentru tine, te vezi cu un copil, cumperi ceva unui nepot sau unei persoane. Na, 5-ul ăsta de monede poate să însemne cu 6 de cupe și o problemă care revine de sănătate a cuiva sau poate să însemne și un moment în care renunți la partea asta materială în favoarea sufletului tău, în favoarea unui lucru care contează foarte mult pentru inima ta. Hai să vedem, 6 de cupe. Șapte de monede. Poate aștepți niște bani din trecut, da? Sau poate aici să fie un moment în care, nu știu, abandonezi ceva ce ai de făcut și te vezi cu persoana iubită. Da? Te vezi cu persoana iubită. Poate pur și simplu ai obosit, obosești, atunci vrei să-ți iei o pauză. Patru de spade. Da, deci aici poate să apară o pauză pe neașteptate. Să vedem surpriza pentru tine. Surpriza este o persoană temătoare, cineva care stă în gardă, cineva care a obosit. Și judecata. Da, surpriza e că cineva, nu știu, cuiva aici este frică să se întâlnească cu tine sau o persoană așa cu ultimele puteri îți spune să vă vedeți. Poate tu vrei să-i scrii unei persoane și n-ai curajul și acum o faci și se întâmplă minunea. Hai să vedem 9 de bâte. Ce spune? Nouă de bâte. Împărăteasa, regina de monede. O legătură cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Mai văd și zodia Balanță. Două femei cărora le este teamă. A venit motam. Sau poate e un bărbat căruia este teamă de două femei. Că na. Na, el e mascul. Ce să facem? O situație, nu știu, în care tot ai zis, băi, tot am stat, am așteptat, dar uite că nu se mai rezolvă nimic, nu mai primesc răspuns.
în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu niște prietene, în legătură cu niște persoane dragi. Hai să vedem judecata, că judecata, diavolul, o legătură cu un Capricorn. Poate să fie aici o întâlnire pasională sau poate să fie un moment în care, nu știu, e cineva care revine în viața ta, doar că este o persoană puțin încăpățânată, posesivă, însă e cineva care parcă de data asta vine și cu o dovadă către tine, o dovadă fizică, palpabilă. Ia să vedem noi judecata, despre ce mai spune. 7 de spade. Ei, aici surpriza e că cineva poate să recunoască o minciună pe care a spus-o. Sau cineva poate să recunoască o trădare. Da? Cineva parcă e mustrat aici, cineva se gândește în continuu la o situație și nu se mai poate abține și vine și îți spune ceva. Pentru că, uite, apăsarea asta este mult prea mare. Eu cred că are legătură cu viața privată. Mai vreau o carte pentru judecata. Ce secrete, ce minciuni, despre ce e vorba? Pajul de spade. Deci are legătură cu o persoană foarte curioasă. Da? Și cu 8 de spade. Deci cineva aici care a avut un blocaj sau cineva care are un blocaj de comunicare și deodată izbucnește. Unii puteți să aflați niște vești interesante în legătură cu niște acte sau în legătură cu o problemă juridică a unei persoane. Ia să vedem noi. Mai vreau o carte, că nu mi se clarifică. Luna, deci are legătură fie cu o femeie, fie povestea asta se întâmplă undeva la o vreme de seară. Da? Cineva care și-a făcut iluzii, cineva care nu știe încotro să se ducă. Poate e cineva care a obosit, așa cum am zis, și vine către tine cu o ofertă, cu o hotărâre. Mai vreau o carte din acest oracol, surpriza. Ei, surpriza este foarte rapid și surpriza are legătură cu o hotărâre bruscă pe care cineva o ia. Hai să vedem despre ce e vorba. O sumă de bani. O sumă de bani, un noroc foarte mare. Ceva ce se termină rapid. O veste trăsnet pe care cineva o primește. Da? Uite, poate e ceva ce are legătură cu un copil sau cu o persoană care se comportă foarte imatur. Și o veche iubire. O veche iubire. Mai vreau o carte din tarotul meu, să vedem ce spune și tarotul meu. Niște lacrimi, niște piedici, da? Deci cineva aici va reacționa într-un mod ciudat. E ca și cum cineva deodată se apucă de plâns, se apucă de reacționat ciudat. Am întrebat ce-ți spune, ce afli. Dragoste sinceră, cununie, relație. Nu știu. Ce o să rămâi surprins de așa ceva. Doar că pentru tine e cu bucurie mare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsește oricând pe aplicația Cristina Zurba Tarot. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau găsești aplicația gratuit pe Google Play și respectiv App Store.
Aplicația e gratuită, găsești acolo oricând ai nevoie de o ghidare, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.